Ancuța Bodnar și Simona Radiș ne-au făcut să ne simțim mândri când au adus aurul de la Jocurile Olimpice anul acesta. Nu a fost o întâmplare. Medalia lor are greutatea miilor de ore de muncă, a anilor departe de familie și a mâinilor crăpate. Așa arată un vis împlinit, fericire în stare pură, după ani grei de muncă. Tokyo, Jocurile Olimpice, 28 iulie, 3 dimineața, ora României. Simona Radiș și Ancuța Bodnar câștigă aurul la proba de dublu vâslen și stabilesc un nou record mondial. Au străbătut 2000 de metri în 6 minute, 41 de secunde și 3 sutimi. O țară întreagă e mândră de ele. Asta mă doare și asta. Iar așa arată o parte din prețul plătit pentru podium. Cum le repoare? Cu cremă. Cremă. Și timp. Și să mai fac. Mai erau 80 de metri și efectiv nu mai conștientizam. Adică efortul era atât de intens încât nu mai simțeai doar durere. S-au urcat împreună în aceeași barcă în 2019. Repede au apărut rezultatele. 2 medalii în 2019. 3 medalii. Și cea de tinere, da. 4. Avem argint la campionatul european de seniori, aur la Cupa Mondială. Argint la campionatul mondial și aur la tineret. Ancuța s-a apucat de canotaj în 2013, un an mai târziu, și Simona s-a pus în barcă pentru prima dată. Habar nu aveau ce înseamnă canotajul, nici măcar nu știau să înoate. Ancuța s-a născut aproape de mănăstirea Moldovița. Acolo s-a oprit când s-a întors de la Tokyo. Uitați-vă la mânule ce bătători are. Rar copii care muncesc în ziua de azi așa cum muncește Ancuța. De asta au meritat medale de aur. Dragă-le. Să fie spuse toate, să le vadă lumea că să muncite și numai ea știe iată. Acasă, părinții îi țin medaliile la loc de cinste. Tatăl și-a dorit să ajungă și el canotor. Trebuiau să pleci 3 persoane dintr-o comună și era atunci o regulă. Și celelalte 2 persoane nu au vrut să plece și eu nu am putut să plec. Eu mi-am dorit, eram bucuros să scăp de treabă de acasă, să mă duc la un sport. Așa că atunci când fiica sa a fost selectată, a fost cel care a susținut-o să plece tocmai la Orșova, în cealaltă parte a țării unde se antrenează juniorii. În pandemie, o perioadă Ancuța s-a antrenat acasă. Eu când facea antrenament aici, eu plecam de acasă. Eram în spate, în altă parte. La urmă nu mai avea suflu. De forța care o depunea în ultimii 100 de metri, scotea niște sunete când nu, eu mă dădea să plâng și plecam. Tata pleca mereu și bunica nu m-a văzut niciodată antrenându-mă pe ergometru. Nu? Nu, n-au putut. Din acest colț de sat, din Avrămeni, Botoșani, a plecat Simona și la ea acasă s-a strâns un teanc de medalii. Cei 7 ani de acasă o cânta foarte mult. La plecarea ei, la totul, a știut ce are de făcut. Traiul nostru sănătos de la sat. Păstrăm lovitul la fără răsucire și ne duce la jumătate, gata? În spatele medaliilor stau disciplina, sacrificiul și enorm de multă muncă. În cantonamente au doar o jumătate de zi pe săptămână liber, în rest antrenamente pe apă și în sala de forță, iar acest ritm este păstrat aproape tot anul. Așa se naște performanța, așa se depășesc limitele. Pe lângă forța fizică, un rol decisiv îl joacă psihicul. Ai o limită, trebuie să fii conștient că de multe ori s-ar putea să fii singura persoană care ți-o impui. Și ca să o depășești, totul ești singura persoană care poți să șterge acea limită și să mergi mai departe. În 2019, când au concurat prima oară la campionatul mondial de seniori împreună, au venit pe locul 2. Mi-aduc aminte că au ieșit pe mal și au spus: vrem să câștigăm medalia de aur la Jocurile Olimpice. Acum se pregătesc pentru viitoarele competiții europene, mondiale și pentru Olimpiada de la Paris din 2024. Într-o țară în care educația fizică nu e prioritate, Simona Radiș și Ancuța Bodnar au intrat în istoria sportului mondial. Efortul lor a urcat pe cele mai înalte culmi steagul românesc, iar succesul obținut le ambiționează să tragă și mai tare, să vâslească spre succes. La mulți ani, România! La mulți ani, ProTV! Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.